Am participat recent la meciul de fotbal Visible, în care am fost trupa noastră de semivăzători plus o parte care, din băieții care ne ajută să ne antrenăm. Mi s-a părut foarte, foarte interesant, doar că în momentul în care ai avut acei ochelari, nu te-ai mai putut orienta sub nicio formă și practic ai fost pe nicăieri. Deci, Cum ți s-a părut sportul adaptat, Visible-ul? interesant, foarte interesant. Cei care chiar au sau chiar văd mai bine nu se adaptează aproape deloc cu asta și probabil cei care au un rez de vedere se adaptează, dar poate mult mai greu, dar comparativ cu cei care văd complet, ei se adaptează, cred că, cel mai greu. Și regulile jocului? La început erau mai grele, pentru că nu-ți dădeai seama când trebuie să spui pas sau... Deci erau puțin mai... Deci până te-ai obișnuit cu ele, până ți-ai dat seama, până te-ai obișnuit cu ele.